Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. Dacă titlul te-a atras, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru tine. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi ești alături. Dacă vrei și tu astfel de citire, te invit oricând cu drag doar pe aplicația de tarot și astrologie Cristina Zurba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Hai să vedem așadar mesaje, ce trebuie să știi. Bun, la baza pachetului avem așa un 4 de spade, regina de cupe, asul de cupe, o legătură aici cu o zodie de apă, rac, scorpion sau pești. Ești într-o perioadă a vieții tale în care îți cauți liniștea, de asemenea este o perioadă în care fie simți nevoia să te odihnești mai mult, fie este o perioadă în care pur și simplu te simți somnoros sau somnoroasă, poate să fie de asemenea și o perioadă în care îți dorești o vacanță, îți dorești pur și simplu un moment de liniște pentru sufletul tău. E ca și cum vrei o pauză de la toate. În plan personal avem 6 de bâte, deci o victorie pe care o ai, o bucurie. Poate să fie și o perioadă în care cineva îți oferă cuvinte de laudă, de apreciere. Poate să fie de asemenea și o perioadă în care reușești să rezolvi ceva important din punct de vedere personal. Iar apoi avem lumea, deci este vorba despre o eliberare prin care tu treci. Da? E vorba de o bucurie, de un adevăr. Lumea, de asemenea, poate să reprezinte și faptul că te gândești la o călătorie îndepărtată sau poate să reprezinte faptul că cineva vrea să se îndrepte către tine, cineva vrea să se apropie de tine. 6 de cupe, uite, avem o bucurie pentru sufletul tău. Poate să fie și un moment în care te revezi, fie cu un suflet pereche, fie cu cineva din trecutul tău. De asemenea, în plan personal, văd că este și un moment în care reușești să faci pace cu trecutul. Da? Însă mai văd și o veste foarte liniștită pentru sufletul tău. E ca o primă bucurie, e ca o primă victorie, simt eu să-ți transmit. În continuare, avem pajul de spade și judecata. Deci cineva aici care e foarte curios, vrea să afle mai multe lucruri. Poate să fie și o perioadă în care tu înveți mai mult, vorbești mai mult, dar simt aici că tu aștepți un răspuns important privind trecutul tău. Poate să fie și că aștepți un răspuns important în legătură cu o persoană apropiată ție. Sau din punct de vedere profesional, că și cum vocea ta devine mai auzită, tu devii o persoană mult mai recunoscută, fie la locul de muncă, fie în general. Hai să vedem în primul rând ce este cu 6 ăsta de bâte și cu lumea, despre ce e vorba. Ei, uite, avem aici o persoană, da, care fie vrea să se împace cu tine, fie este o persoană care ți este alături, care te sprijină, care te mângâie, care te ghidează. Este cineva care te ajută foarte mult în luarea unor decizii. Hai să vedem lumea, pentru că mie apare ca un final karmic. Absență și o femeie supărată. Uite, poate într-un moment de supărare, poate într-un moment care nu te simți bine, fix atunci, din ce văd aici, fie alegi să renunți la ceva, fie are legătură cu un moment în care zici, gata, vreau să închid acele colaborări, acele relații, prietenii care și eu mă fac să fiu absent sau absentă din viața mea. Cam asta e energia, dar mai văd aici și o veste legată fie de străinătate, fie legată de general familia ta, viața ta, pentru că aici văd un sfârșit a unei perioade complicate. Hai să vedem 6 de cupe ce spune. Avem discuții în contradictoriu, deci parcă sunt niște discuții vechi aici care se reiau și poate să fie o ceartă, poate să fie și o persoană mai agitată. Avem o excursie, o călătorie, cineva care te adoră. O veste importantă pe care o văd eu aici în legătură cu o persoană dragă. Dar uite, e cineva care speră, da? Nu știu, fie speră să-ți pună o piedică, fie este o persoană care e ca un impediment, adică un blocaj în viața ta și parcă persoana aceasta tot se întoarce. Hai să vedem acum pajul de spade.
capcană avem aici. O capcană și avem o casă la oraș. Poate te informezi aici în legătură cu o casă sau în legătură cu o instituție, în legătură cu un spațiu. Deci te informezi în legătură cu ceva anume. Hai să vedem judecata. Avem cadou, victorie și căsătorie. Deci aici, uite, poate să însemne o veste foarte bună pe care o primești. Fie de la locul de muncă, fie este o veste legată de bani la modul general. Pentru alții văd aici că e și cum primiți o recompensă pentru ceva ce ați făcut. Primiți o bucurie. Poate să fie vorba și despre niște bani, da, pe care îi primiți. Dar e clar aici o realizare pe care eu o văd. Ia să mai vedem o carte. Litigii. Deci poate e cineva, știu eu, care se luptă pentru același loc, pentru aceeași situație. Și avem așa, furie, deci o persoană furioasă. Poate să fie și asta. Supărare și inamic. Deci e o persoană aici supărată. Poate puțin invidioasă. Surpriza în toată situația aceasta e 9 de monede îndrăgostiți, o legătură cu zodia Gemeni. Dar și o decizie importantă aici privind banii. Poate este o veste pozitivă legată de o relație, legată de o colaborare. Pentru unii poate să fie ceva important legat de ideea de stabilitate, dar eu văd clar aici ca un fel de bucurie, ca un fel de eliberare. Ia să vedem noi despre ce este vorba. Ca și surpriză, cei cu 9 de monede, pentru că e o veste bună, e împlinire, e realizare. Militarul, da? Deci e o veste aici care vine fie de la o persoană cu uniformă, fie este vorba despre o hotărâre importantă a cuiva. Și avem văduva. Poate să fie o veste importantă legată de o femeie, poate e cineva care a pierdut ceva, poate e vorba de vreo instituție veche. Și îndrăgostiții avem dragostea. Deci poate e cineva care se îndrăgostește. Sau poate tu te îndrăgostești. Avem aici un bărbat brunet, o vizită, o întâlnire. Și avem succes. Deci surpriza aici are legătură cu un succes foarte mare. E un succes pentru sufletul tău. Și avem așa, hoțul, plăcere, divertisment. Uite, poate să fie și un moment în care abordezi lucrurile serios și e ca și cum zici, gata, nu mai iau lucrurile, știu eu, așa, într-un mod copilăresc sau abordez situația într-un mod mai serios. Deci și niște vești bune care apar. Hai să vedem surpriza, pentru că eu văd clar aici ceva foarte benefic pentru tine. Văduva și cadoul. Deci poate e o surpriză pe care o ai de la o femeie matură, de la o companie cu nume feminin, poate să fie și o instituție, dar eu văd clar aici, uite, o surpriză, un cadou pe care l-ai. Și avem așa o încheiere de contract. Da?
o încheiere de contract, o încheiere a unei relații. Și avem așa, ofițerul și vestea. Deci poate e o veste aici pe care o primiți, fie oficială, fie este o veste care are legătură cu o persoană cu uniformă. Avem o pierdere, banii, da, și vestea. Deci poate e ceva legat și de sfera financiară. Avem și văduvul, deci eu cred că e vorba de ceva din trecut care se închide. Adică și cum pierzi ceva, dar câștigi altceva pe altă parte. Hai să vedem ce zice acest oracol. Wow! Oracolul zice așa, avem prosperitate și abundență. Deci poate să fie o veste bună legată de încrederea în tine, o stare de bine, o vacanță, un loc, văd eu aici, în care te simți încrezător în tine. Este un loc care ție ți aduce abundență, ți aduce relaxare. Iar apoi avem a învăța din viață. Deci poate e, nu știu, un loc în care mergi să înveți, să studiezi. Mai vreau o carte. Și avem așa, apă vindecătoare și avem focul magic. Deci sunt două elemente aici diferite. Dar ce mai văd foarte mult entuziasm și foarte multă emoție. Asta mai simt să-ți transmit. E un moment purificator pentru tine. Deci e un moment purificator. Poate să fie și o revelație pe care o ai. Și avem așa, niște răspunsuri la rugăciunile tale. Deci avem aici armonie, abundență și celebrare. Nu știu, dai la pace cu cineva, cumperi ceva, vinzi ceva. E o eliberare foarte puternică, văd eu. Și avem încredere. Deci e ceva ce ție îți dă o mai mare încredere în tine. Hai să vedem ce zice și tarotul meu. Avem gelozie, persoană plăcută și lacrimi. Deci văd aici o persoană puțin geloasă, supărată, înlăcrimată. Și avem așa o persoană vicleană, cu dragoste sinceră și cu invitație. Deci poate e cineva care profită de o slăbiciune de-a ta sau poate este o persoană foarte inteligentă care are niște gânduri bune pe de-o parte față de tine. Ia să vedem noi despre ce este vorba. Avem așa, noutăți plăcute, proces și judecată, te vorbește cineva de bine și companie plăcută. Deci eu cred aici că tu primești o veste eliberatoare. Da? Este o veste eliberatoare pentru tine. Și
Și avem așa, o bucurie de departe, o veste onorabilă și bani mulți. Deci poate e o veste bună legată de străinătate, poate e o veste bună legată de o sumă de bani, poate e o veste bună legată de, știu eu, o creștere materială, dar pentru unii simt eu că e ceva ce pur și simplu va aduce prosperitate, va aduce liniște, va aduce încredere. Doar că, repet, e cineva aici care reacționează într-un mod complicat. Hai să vedem ce zice și oracolul ăsta. Au ieșit două mesaje. Primul avem așa, palmierul, stabilitate, siguranță, creștere. Dar aici avem o casetă, da? Ceva care se repetă în capul tău. Deci e ceva care se repetă în capul tău. Și avem așa, sicriul, ceva ce se închide și un nou început, creștere, schimbare, eliberare, tranziție și avem o veste trăsnet, o veste șocantă, o surpriză, o epifanie. Da? Deci e o veste trăsnet care apare aici. Și avem un ciocan, da? Un sabotaj, o reconstrucție, o interogare, ceva care se repetă, ceva care persistă, da? Ceva ce trebuie să repari, ceva ce trebuie să muncești. E o veste trăsnet aici pe care eu o văd. Și avem o separare. Separarea asta poate să însemne și că un contract se închide. Supărare, cuiva este dor de tine și apoi avem un inel cu niște chei, deci mai multe opțiuni, mai multe decizii. O decizie rapidă mai poate să fie. Și uite, toată povestea aceasta, uite, are legătură cu o ceașcă de cafea, o întâlnire, o conversație, a savura momentul. Avem prietenie. Nu. Dragilor, acestea au fost previziunile de această dată, dar cei care ați rămas alături până la final nu mă pot abține și mai iau niște mesaje din acest oracol. Noutăți plăcute, elementul aer, deci niște vești care vin cu viteză, niște vești care vin, nu știu, pe zona de online, da? Sau auzi o știre, auzi ceva. Avem iarnă, puritate, deci este o veste eliberatoare. Avem un cadou, ziua de joi, iar apoi avem ziua de marți, intrigi între femei. Pe neașteptate, o ceartă, avem speranță, răsărit, pentru tine împlinire, portocaliu, bani, iar apoi avem te caută, inițiala cât. Deci poate o veste bună pe care o primești într-un moment de ceartă, da? Sau într-un moment agitat, din ce văd eu aici. Da. Dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru prezență, vă îmbrățișez cu drag. Sper din suflet să vă fie de folos informațiile și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.